hoții și-au jefuit banca. E timpul de pregătire. Pam. Am auzit că a fost un jaf. Da, a fost un jaf. Ok, o să căutăm indicii și o să delegăm cine a furat. Cine a fost? A fost un jaf la diamante. Nu mai este aproape nimic. Au furat tot, vai de mine. Ce ne facem noi? Trebuie să vedem cine a furat. Lingourile de aur. Hai să vedem dacă la celelalte au furat. Se pare că și la diamante au luat tot. Mamă, au dat bombe. Vai, trebuie să vedem. Tot din bancă, toți banii, toate lucrurile le-au furat. Trebuie să mergem din nou să vedem cine le-au luat. V-am găsit! Te-am prins! În celula cu voi! Acum! Să nu dacă mai evadați odată, vă pot împușca. Armele sunt... Dacă odată mai evadați, armele sunt pregătite. Ați înțeles? Ce bine, i-am băgat la închisoare. Acum stăm liniștite, mâncăm gogoașă și ne uităm la televizor. Suntem liniștite, nu mai trebuie să facem nimic. Nu! Cum au scăpat? Vai de mine, și-au și puști? Nu! Acesta a fost filmul nostru. Hoț, detectiv, doamna de la bancă și tot hoț. Sper că v-a plăcut. Dacă mai vreți, dați like și subscribe. Pa, pa!